Bună ziua, mă numesc Natalia Gruia, din clasa 4D, școala primară Spectrum și aș dori să vă arăt proiectul meu despre pace. Trăim cu toții pe această planetă care ne oferă atât de multe lucruri necesare supraviețuirii noastre, care ne încântă cu atât de multe frumuseți. Cu toți avem loc pe acest pământ și avem dreptul de a ne trăi viața în liniște și pace. Trebuie să înțelegem că nimic nu este mai important pe această lume ca sănătatea, liniștea sufletească și pacea între oameni. De ce nu ne putem bucura împreună de tihna pe care Terra ne oferă? De ce nu putem aprecia lucrurile simple, dar atât de importante, care ne alcătuiesc viața de zi cu zi? Poate dacă am înțelege că o lume mai bună înseamnă o lume în care primează compasiunea, iubirea aproapelui, bunăstarea tuturor pământenilor, nu doar a câtorva privilegiați. Poate că lumea aceasta ar începe să se îndrepte într-o direcție pozitivă, pacifistă. Pacea este absența războiului, a violenței între grupuri umane. Pacea nu este foarte importantă, dar din păcate nu prea există. Ziua Internațională a Păcii este sărbătorită în fiecare an pe 21 septembrie. Aceasta este dedicată păcii și în special absenței războiului și a violenței. De exemplu, cum ar fi încetarea temporară a focului într-o zonă de război pentru accesul ajutorului umanitar. Ziua a fost sărbătorită pentru prima oară în 1982, iar de atunci este sărbătorită în fiecare an de mai multe națiuni, organizații politice și militare. Există mai multe organizații axate pe menținerea păcii, una dintre cele mai importante fiind Institutul de Pace Internațional, cu acțiuni ample pentru menținerea unui climat pacifist al planetei. Mi-aș dori ca lumea să fie mai bună, să ne tratăm mai bine unii pe alții, dar din păcate unii oameni continuă să poarte războaie nesfârșite între ei. Imaginați-vă cum ar fi dacă toți oamenii ar trăi viața în pace, dacă n-ar mai fi foamete, tristețe, războaie și toți am trăit în armonie unii cu ceilalți. Așa am fi fost fericiți, am trăit mai mult și mai bine. Nu e foarte greu să avem pace pe pământ, trebuie doar să tratăm oamenii cu bunătate, să încetăm agresiunile împotriva semenilor noștri și să acceptăm și să respectăm stilul de viață, religia, independența statală, rasa tuturor oamenilor de pe această planetă și să trăim în armonie, precum frații. Pacea este cheia tuturor împlinirilor. Mulțumesc!